de gală frumos. Sunt convinsă că astăzi o să avem numai momente faine. Tot sezonul ne-am întrebat cine vor fi învingători. Actorii sau Așa, mămică, care da. dintre ei va primi și Ca va să avea se în poată final băiatul din bani în valoare de 15.000 de pișa în baie. Nimeni nu poate ști. Deocamdată, Așa, toată îți lumea place, da? își încearcă ultima șansă de Și mie mi-ar calificare. plăcea să fie gresia curată, da. Dar de ce te întinzi așa ca șarpele? Pentru că e bine cu asta, da? Uite ce se ia aici. Așa, mămică, da. Ridică el fundulețul, da? Așa, și aici, și aici. Aici aștept să mă surprindeți, băi, e o referință destul de slăbuță. Așa erau filmările la vremea respectivă. Așa. E în pasant, nu vezi expresii, nu vezi mișcările foarte bine, nu vezi detaliile foarte bine. Sunt niște puși care se joacă de Antonio Banderas și Catherine Zeta-Jones. Niște puși de bani, gata, și asta o râzgâiala aia de... Da, vrem să părești noi pe aia de la Hollywood. Pe burtă? Nu te întorci? Ca să-ți facă mami așa și pe burtă? Când un pic mai agresiv. Tu ești mai delicat așa. Uite ce e aici, uite. Vezi? Luăm după aia ca la reclamă. E ca un chef la plajă. Hai încă o dată, pun picioare, vă rog frumos. Da, mamă, da, îi place băiatului, da. Da, dar ce bine a trecut! Mulțumim frumos pentru cine. Da, mamă, da. Dar eu apreciez efortul lor. Văd că muncesc foarte mult, dar am avut momente și mai bune. Da. Îți mulțumim, Osana, pentru tot ce ai făcut pentru noi. Mulțumim, că sunteți atât de talentați și muncitori și un exemplu pentru noi toți. Mulțumim frumos, Ozana. Nu, eu mulțumim. Eu îți mulțumesc, Nadia. Ce frumos! Ce frumos ați fost, ce frumos ați fost amândoi împreună și cum v-ați susținut tot sezonul foarte frumos. Foarte frumos, foarte frumos! Nu plângeți că mă enervați. Nu mai... Hai, și acolo? Te mai chemăm? Uite, și acum îl luăm ca la reclamă. Să văd dacă pot să țin telefonul. Să-i arătăm și mădii. Na. Să vedem așa. Uite așa. Uite. E, stai. Uite. Așa arată la reclamă. Vezi? Uite. Se ia exact ca la reclamă. Uite, vezi? Cu mici excepții. Uite. Asta e strâng și fac mătii, o pernă. Vezi? Îți place? Tu după capul tău ai mai vrea? Da. E vorba de ce trăim noi. Și faptul că rămânem în inima lor, asta e meritul nostru și al lor că ne primesc. Adriana, Romica. Nici nu știți cât vă iubesc. Gata, da?